Imaginați-vă un moment în care cerul se deschide, pământul se cutremură și profețiile străvechi încep să se dezvolte în fața ochilor noștri. Încă de la începuturile credinței creștine, cartea Apocalipsa a fost o sursă de fascinație și reverență, dezvăluind nu numai vremurile de sfârșit, ci și victoria finală a binelui asupra răului. Aceasta este o invitație de a explora evenimentele care vor marca ultimele zile ale umanității, de la primele semne până la întoarcerea glorioasă a lui Iisus Hristos. Pregătește-te să te scufunzi într-o călătorie care conectează istoria, spiritualitatea și speranța, răspunzând la întrebări care rezonează în inimile multora. Scripturile au fost întotdeauna clare că timpul umanității pe pământ are un scop și o limită. Cu toate acestea, înainte ca vălul final să fie ridicat, semne specifice vor anunța apropierea evenimentelor finale. Aceste semne sunt ca niște faruri în întuneric, care avertizează pe cei care au ochi de văzut și urechi de auzit. Războaiele, foametea, cutremurele și pestilele apar ca precursori inevitabile, zguduind falsul sentiment de securitate pe care mulți îl cultivă. Iisus însuși a avertizat despre aceste evenimente în Matei 24, explicând că ele vor fi doar începutul durerilor. Ele nu sunt simple accidente ale naturii sau coincidențe istorice, ci repere ordonate de Dumnezeu care indică ceva mai mare. De-a lungul secolelor, aceste semnale s-au intensificat, precum valurile care se formează înaintea unei furtuni devastatoare. Conflictele globale, schimbările climatice extreme și pandemiile înspăimântătoare nu sunt doar titluri ale ziarelor. Sunt piese ale unui puzzle profetic care încep să se potrivească. În centrul tuturor se află promisiunea că, înainte de haosul total, va exista o perioadă de separare. Credincioșii vor fi chemați din această lume, prinși să-L întâlnească pe Domnul lor în nori. Acest eveniment, cunoscut sub numele de răpire, marchează începutul unei noi etape în istoria omenirii, în care judecățile divine vor începe să fie revărsate asupra pământului. Aici începe să prindă contur povestea, dezvăluind atât dreptatea cât și mila lui Dumnezeu. Imaginează-ți o clipă în care sunetul unei trâmbițe răsună în ceruri, atât de clar și de puternic încât nimeni nu îl poate ignora. Exact în acel moment se întâmplă ceva extraordinar. Milioane de oameni dispar fără urmă. Familii care stă la masă, șoferi pe drumuri, lucrători în birourile lor, toți cei care s-au încrezut în Hristos sunt transportați instantaneu să-L întâlnească pe nori. Aceasta este răpirea, un eveniment descris în detaliu palpitant în 1 Tesaloniceni 4:16-17. Nu este o legendă sau o metaforă, ci o realitate viitoare care va transforma pentru totdeauna viața pe pământ. Impactul acestui moment va fi copleșitor. Cei care rămân se vor confrunta nu numai cu durerea pierderii, ci și cu nedumerirea de a încerca să înțeleagă ce s-a întâmplat. Guvernele se vor prăbuși, economiile se vor prăbuși și frica va pune stăpânire pe multe inimi. Dar pentru credincioși va fi împlinirea unei străvechi făgăduințe, a fi cu Hristos pentru totdeauna. Acest eveniment servește și ca un semn clar că vremurile de sfârșit sunt pe cale să înceapă. Fără creștinii, ca martori vii ai harului lui Dumnezeu, lumea va intra într-o perioadă de întuneric fără precedent, în care forțele răului vor fi libere să acționeze fără reținere. După răpire, omenirea se va confrunta cu o serie de evenimente care vor părea ceva dintr-un coșmar. În acest moment, cerurile se deschid pentru a dezvălui o carte sigilată, care conține decrete divine referitoare la destinul pământului. Un miel imaculat, care este Hristos, face un pas înainte pentru a deschide pecețile și fiecare dintre ele declanșează o anumită judecată. Acestea nu sunt pedepse arbitrare, ci răspunsuri drepte la răzvrătirea umană împotriva Creatorului. Primul sigiliu prezintă un cal alb, simbolizând cuceriri înșelătoare și sisteme politice care promit pace,
dar oferă opresiune. Apoi, al doilea sigiliu eliberează un cal roșu, al cărui călăreț răspândește război și violență peste tot. Al treilea sigiliu prezintă un cal negru, purtând solzi, reprezentând foamea și lipsa, în timp ce al patrulea sigiliu prezintă un cal galben pal, al cărui călăreț se numește moarte, însoțit de iad. Împreună culeg un sfert din populația Pământului, marcând începutul haosului global. Dar încercările nu se opresc aici. Al cincilea sigiliu dezvăluie ceva și mai îngrozitor: sufletele martirilor care strigă după dreptate de sub altarul ceresc. Ei întreabă cât timp va lăsa Dumnezeu să rămână nepedepsit răul. Răspunsul vine ca o promisiune. Există un timp stabilit înainte să vină sfârșitul. În cele din urmă, al șaselea sigiliu aduce fenomene cosmice înspăimântătoare. Soarele se întunecă, luna devine roșie ca sângele, iar stelele cad din cer. Pământul tremură, iar oamenii aleargă să se adăpostească, realizând că ziua Domnului este aproape. Acesta este doar preludiul a ceea ce va urma. Dacă pecețile ar fi fost un avertisment, trâmbițele vor fi un strigăt asurzitor de avertizare. Când a șaptea pecete este deschisă, o liniște apare pe cer, de parcă toată creația își ține respirația. Apoi, îngerii încep să sune din trâmbițe și fiecare sunet răsună ca un tunet, aducând noi dezastre pe pământ. Aceste judecăți nu afectează doar umanitatea, ci și natura însăși, arătând că toată creația geme sub greutatea păcatului. Prima trâmbiță plouă cu grindină și foc amestecat cu sânge, devastând vegetația și transformând pădurile luxuriante în cenușă. A doua trâmbiță face ca ceva asemănător cu un munte mare, care arde în mare să cadă, provocând moartea peștilor și făcând apele improprii pentru consum. A treia trâmbiță aduce o stea arzătoare, numită Pelin, care otrăvește râurile și izvoarele, aducând suferință celor care depind de aceste ape. A patra trâmbiță întunecă soarele, luna și stelele, cufundând lumea într-un întuneric parțial. Ultimele trei suneturi de trompetă sunt și mai groaznice. A cincea trâmbiță eliberează o armată de lăcuste demonice condusă de Abaddon, a cărei misiune este să-i chinuie pe cei care l-au respins pe Dumnezeu. Suferința lui este descrisă ca fiind insuportabilă, dar nu fatală. A șasea trâmbiță eliberează 4 îngeri închiși pe râul Eufrat, care ucid o treime din omenire. Chiar și așa, supraviețuitorii își împietresc inimile, refuzând să se pocăiască. În cele din urmă, a șaptea trâmbiță anunță că împărăția lumii a devenit a lui Hristos, punând scena evenimentelor finale. În mijlocul devastării apare o figură care personifică puterea răului, Bestia. Ea urcă pe scena mondială cu farmec și autoritate, promițând soluții la problemele care afectează omenirea. Sprijinită de Satan, Bestia câștigă controlul asupra tuturor națiunilor, instituind un guvern global care cere loialitate absolută. Puterea ei este atât de mare încât mulți cred că este salvatoarea umanității, căzând în capcana ei mortală. Alături de Bestie se află falsul profet, un maestru manipulator care face semne și minuni pentru a înșela masele. El îi convinge pe oameni să se închine fiarei și să-i accepte marca, numărul 666, ca o condiție de cumpărare sau vânzare. Acest semn nu este doar un simbol al supunerii, ci o legătură directă cu sistemul antichrist, separând definitiv pe credincioși de rebeli. Oricine îl primește este destinat distrugerii veșnice, în timp ce cei care rezistă se confruntă cu o persecuție necruțătoare. Această perioadă este marcată de intensificarea răului, unde binele este ridiculizat și adevărul este distorsionat. Bestia și falsul profet lucrează împreună pentru a-și consolida dominația, creând o atmosferă de frică și control total. Cu toate acestea, acțiunile lor nu trec neobservate de Dumnezeu. Fiecare mișcare a lor este urmărită și căderea lor a fost deja decretată. Pe măsură ce Bestia își consolidează imperiul pe pământ, o luptă și mai mare dezvăluie în ceruri.
Apare o viziune impresionantă, o femeie îmbrăcată ca soarele, cu luna la picioare și o coroană de 12 stele pe cap. Este însărcinată, pe cale să nască, dar este urmărită de un dragon roșu cu 7 capete și 10 coarne. Acest balaur este nimeni altul decât Satana, care speră să devoreze copilul imediat ce se va naște. Această scenă simbolizează conflictul etern dintre bine și rău, Israelul fiind reprezentat de femeie și Iisus, Mesia, ca copilul promis. Când se naște copilul, el este imediat smuls pe tronul lui Dumnezeu, scăpând din ghearele balaurului. Furios, Satana își întoarce mânia împotriva femeii, eliberând un torent de apă pentru a o șterge de pe fața pământului. Cu toate acestea, pământul intervine, deschizând gura pentru a înghiți potopul. Femeia găsește refugiu în deșert, unde Dumnezeu o ocrotește pentru un timp stabilit. Această perioadă reflectă istoria Israelului de-a lungul secolelor, persecutat, dar niciodată distrus. Înfrângerea lui Satana în cer marchează un moment decisiv. Mihail și îngerii lui poartă război împotriva balaurului și a adepților săi, alungându-i din cer pentru totdeauna. Acum diavolul știe că timpul lui este scurt. El coboară pe pământ cu mare furie, concentrându-și eforturile pe distrugerea rămășiței credincioase de femei, cele care păzesc poruncile lui Dumnezeu și au mărturia lui Isus. Acest conflict cosmic dezvăluie că chiar și în cele mai întunecate momente, Dumnezeu deține controlul, protejându-și poporul și împlinindu-și scopurile. Odată cu balaurul alungat din cer, pământul devine scena principală pentru răzbunarea lui. Aceasta este perioada cunoscută sub numele de Marea Necaz, o perioadă de suferințe fără precedent. Persecuția sfinților atinge cote insuportabile, în timp ce sistemul condus de fiară caută să stârpească orice urmă de credință în Dumnezeu. Milioane vor fi martirizați pentru că au refuzat să se închine fiarei sau să-i accepte semnul. Poveștile lor despre curaj și rezistență vor ecou de-a lungul secolelor, inspirând generațiile viitoare. Cei care rămân în viață se confruntă cu condiții extreme. Economia globală se prăbușește. Lanțurile de aprovizionare sunt întrerupte, iar foametea se răspândește ca o ciumă tăcută. Orașele, cândva simboluri ale progresului, se transformă în ruine. În mijlocul haosului se ridică voci care strigă după dreptate și milă. Mulți se întorc la Dumnezeu pentru prima dată, în timp ce alții își împietriesc inima și mai mult. Este un timp al alegerilor definitive, în care fiecare decizie are consecințe eterne. În ciuda terorii, există o promisiune de speranță. Iisus a declarat că, deși aceste zile au fost îngrozitoare, vor fi scurtate de dragul celor aleși. Dumnezeu nu își abandonează niciodată poporul, chiar și în cele mai grele vremuri. El trimite mesaje de încurajare prin viziuni, profeții și miracole, amintindu-le credincioșilor că victoria finală a fost deja câștigată. Marea Necaz nu este doar un test pentru omenire, ci și o demonstrație a iubirii neclintite a lui Dumnezeu pentru copiii săi. Judecățile divine ating punctul culminant cu cele 7 boluri ale mâniei lui Dumnezeu, turnate pe pământ ca semn că sfârșitul este aproape. Fiecare cupă aduce o ciumă devastatoare, depășind tot ce a venit înainte. Prima ceașcă transformă apele în răni maligne, provocând dureri chinuitoare tuturor celor care poartă semnul fiarei. A doua ceașcă transformă marea în sânge, ucigând toată viața acvatică. A treia ceașcă contaminează râurile și izvoarele, lăsând milioane de oameni fără apă potabilă. A patra ceașcă intensifică căldura soarelui, care arde pielea bărbaților cu foc necruțător. În loc să se pocăiască, supraviețuitorii îl hulesc pe Dumnezeu, împietrindu-și inimile și mai mult. A cincea ceașcă aduce întuneric peste împărăția fiarei, cufundând orașele în confuzie și disperare. Al 6-lea vas seacă râul Eufrat, pregătind calea armatelor din Armagedon.
În cele din urmă, a 7-a cupă declanșează un cutremur atât de puternic încât insulele dispar și munții sunt nivelați. Grindină mare cad din cer, distrugând tot ce a mai rămas. Aceste boluri nu sunt doar pedepse, ci manifestări ale dreptății lui Dumnezeu. Ele arată că păcatul are consecințe inevitabile și că răul va fi complet eradicat. Chiar și în mijlocul distrugerii există un scop mântuitor. Dumnezeu își purifică creația, pregătind-o pentru noul cer și noul pământ care va veni. Pentru cei care au încredere în El, aceste evenimente sunt semne că eliberarea este aproape. În apogeul devastării, forțele răului se adună pentru confruntarea finală. Valea Megido, cunoscută sub numele de Armagedon, devine scena unei bătălii care va decide soarta umanității. Conduse de fiară și de regii puternici ai pământului, armate imense mărșăluiesc cu intenția de a se confrunta cu Dumnezeu însuși. Sunt mobilizate arme avansate, tehnologie și strategii umane, dar niciuna dintre acestea nu va fi suficientă împotriva puterii divine. Pe măsură ce dușmanii lui Dumnezeu se pregătesc pentru război, cerurile se deschid în slavă. Iisus Hristos se întoarce călare pe un cal alb, însoțit de o armată cerească îmbrăcată în pânză curată. Ochii lui sunt ca flăcări de foc, iar haina lui este pătată de sânge, nu cel vărsat de el, ci cel al dușmanilor săi. Cu un cuvânt, el învinge complet armatele adunate la Armagedon. Armele umane devin inutile în fața măreției sale, iar cei care i s-au împotrivit sunt mistuiți de focul care iese din gura lui. Acest moment este mai mult decât o victorie militară. Este manifestarea triumfului definitiv al binelui asupra răului. Fiara și falsul profet sunt aruncați de vii în lacul de foc, în timp ce Satana este prins și aruncat în abis timp de 1000 de ani. Pământul, acum liber de influențele demonice, începe să respire din nou. Pentru cei care au rămas credincioși, acesta este începutul unei noi ere, în care Hristos va domni cu dreptate și pace. Cu principalii săi aliați învinși, Satana își întâmpină soarta inevitabilă. Un înger puternic coboară din cer, ținând un lanț mare, și leagă dragonul roșu. El este aruncat în abis, care este pecetluit ca să nu mai poată înșela neamurile timp de 1000 de ani. Această perioadă de izolare marchează începutul mileniului, o eră a armoniei sub domnia directă a lui Iisus Hristos. Pe parcursul acestor 1000 de ani, pământul experimentează ceva ce nu a cunoscut niciodată pe deplin: pacea absolută. Cicatricile lăsate de păcat încep să se vindece, iar creația răspunde la atingerea restauratoare a Creatorului ei. Sfinții care au fost martirizați în timpul necazului cel mare sunt înviați pentru a domni cu Hristos, bucurându-se de comuniunea perfectă cu El. Este un timp de sărbătoare, în care suferința și moartea sunt doar amintiri îndepărtate. Cu toate acestea, această perioadă nu este eternă. După cei 1000 de ani, Satana va fi eliberat pentru scurt timp pentru a înșela din nou națiunile. El va aduna o armată gigantică pentru a înconjura Ierusalimul, dar rebeliunea lui va fi distrusă înainte ca el să poată ataca. Foc va coborî din cer, mistuindu-i pe urmașii săi, iar Satana va fi aruncat în iazul de foc pentru totdeauna. Acesta este sfârșitul definitiv al răului, pecetluind victoria lui Dumnezeu asupra tuturor forțelor care se opun voinței sale. Mileniul este mult mai mult decât un interval între războaie. Este o demonstrație a ceea ce ar fi putut fi lumea fără păcat. Sub domnia lui Hristos, dreptatea curge ca un râu, iar bunătatea pătrunde în fiecare aspect al vieții. Nu mai există lacrimi, boli sau nedreptăți. Orașele sunt reconstruite, iar natura înflorește din abundență. Animalele prădătoare și prada lor coexistă pașnic, împlinind profeția lui Isaia despre pacea universală. Dar chiar și în acest cadru idilic, inima omului încă poartă amintirea păcatului. Când Satana este eliberat după cei 1000 de ani, el întâlnește oameni care, deși au trăit sub domnia perfectă a lui Hristos, pot fi totuși ispitiți. El răspândește minciuni, promițând libertate și autonomie, și reușește să-i înșele pe mulți.
Rapid se formează o armată globală și mărșăluiește împotriva Ierusalimului, însetată să răstoarne împărăția lui Dumnezeu. Cu toate acestea, înainte de a avea loc orice conflict fizic, focul coboară din cer și îi devorează pe rebeli, dovedind că răzvrătirea împotriva lui Dumnezeu este întotdeauna autodistructivă. Acest episod final servește ca o lecție eternă. Răul, chiar și atunci când pare învins, va căuta întotdeauna să se ridice din nou. Dar Dumnezeu a scris deja ultimul capitol al istoriei și în el binele prevalează irevocabil. Odată cu Satana distrus în cele din urmă, scena este pregătită pentru judecata finală și reînnoirea completă a creației. Mileniul este mult mai mult decât un interval între războaie. This demonstrates it to ceea ce ar fi putut fi lumea fără păcat. Sub domnia lui Hristos, dreptatea curge ca un râu, iar bunătatea pătrunde în fiecare aspect al vieții. Nu mai există lacrimi, ibolsa nedreptăți. Orasele sunt reconstruct, iar natura înflorește din abundență. Animalele prădătoare și prada lor coexistă pașnic, împlinind profeția lui Isaia despre pacea universală. Dar și în acest cadru idilic, inima omului încă poartă amintirea păcatului. Când Satana este eliberat după cei 1000 de ani, el întâlnește oameni care, deși au trăit sub domnia perfectă a lui Hristos, pot fi totuși ispitiți. El răspândește minciuni, promițând libertate și autonomie și reușește să-i înșele pe mulți. Rapid se formează o armată globală și mărșăluiește împotriva Ierusalimului, însetată să răstoarne împărțirea lui Dumnezeu. Cu toate acestea, înainte de a avea loc orice conflict fizic, focul coboară din cer și îi devorează pe rebeli, dovedind că răzvrătirea împotriva lui Dumnezeu este întotdeauna autodistructivă. Această viziune finală nu este doar o promisiune pentru viitor, ci și un mesaj pentru prezent. Ea ne amintește că, în ciuda dificultăților și incertitudinilor acestei vieți, un scop mai mare este îndeplinit. Apocalipsa nu este o poveste de frică, ci de speranță. Este o invitație de a avea încredere în Dumnezeu, care a biruit răul și a pregătit un cămin etern pentru copiii săi. Și astfel, istoria umanității își găsește sfârșitul glorios, cu Dumnezeu domnind pentru totdeauna.